Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi Capricorn, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul Luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi începutul de lună este unul foarte interesant pentru că în data de 2 octombrie vom avea parte de eclipsa solară din zodia Balanță, un alt semn cardinal ca și voi, iar cu Pluto care a repoposit în semnul vostru zodiacal pentru 2 luni de zile până după mijlocul lunii noiembrie și care este și în mers aparent retrograd, formează un mix interesant pentru a transforma într-un mod benefic tot ce are legătură cu principiile voastre de viață, cu sistemul vostru de credințe, cu abilitățile voastre native, cu valorile voastre după care vă ghidați, cu modul în care aduceți stabilitatea în viața voastră, atât din punct de vedere profesional, financiar, material, cât și din punct de vedere emoțional. Așadar, pentru voi începutul de lună este unul foarte benefic pentru că aspectele formate cu Pluto din semnul vostru sunt benefice și sunt benefice și în raport cu această eclipsă de soare care se produce pe fază de lună nouă din zodia Balanță, deci soarele și luna se întâlnesc și fac acest schimb de energii sub impulsul eclipsei, ceea ce pentru voi va aduce o mai mare claritate, va aduce o mai mare putere interioară. După tranzitul lui Pluto de 20 de ani prin semnul vostru zodiacal, practic acesta este un fel de check-up, da, al modului în care voi ați integrat energia lui, al modului în care ați înțeles lecțiile prin care v-a trecut. De asemenea, vă poate aduce o schimbare benefică în cadrul relațiilor parteneriale, fie că vorbim de relații de cuplu de lungă durată sau de căsnicii, fie că vorbim de relații profesionale care durează de mult timp. Aici poate avea loc o schimbare, o promovare, poate avea loc ceva care să vă ajute să evoluați. Dacă este vorba despre planul profesional, așa cum v-am zis, o promovare sau o oportunitate de a vă face și mai mult remarcați sau să schimbați poate direcția în cariera voastră, să schimbați jobul, să se întâmple ceva benefic în această zonă. De asemenea, în plan personal puteți oficializa o anumită relație sau o puteți duce la următorul nivel. Dacă ea este pur și simplu o relație serioasă, se poate transforma într-o căsnicie. Dacă a fost o relație de tatonare, acum se poate transforma în această relație serioasă pe care să o împărtășiți și cu cei din jurul vostru și tot așa. De asemenea, aceste vești vor fi foarte bine primite și de către familia voastră de proveniență, se pot armoniza relațiile și cu cei de acasă, partenerii voștri se pot înțelege foarte bine cu membrii familiei voastre, iar acest lucru reprezintă pentru voi suportul necesar pentru ca voi să excelați în planul carierei, să puteți evolua, să puteți afla cu adevărat care este calea voastră sau în cazul în care ați aflat deja care este calea voastră, să o urmați și să vă îndepliniți menirea, să vă îndepliniți scopul. Deci pentru voi un început de lună foarte bun, benefic și cumva care vine așa ca un soi de răsplată pentru toate eforturile și provocările prin care ați trecut în ultima perioadă.
Mijlocul lunii însă este ceva mai intens, în intervalul 10-11 octombrie luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru va aduce la pachet emoții intense, o stare de sensibilitate mai mare, de nervozitate, de irascibilitate. Acest lucru, bineînțeles, va interfera cu modul în care reacționați în raport cu persoanele din jurul vostru, cu prietenii voștri, cu colegii voștri, cu persoane din anturajul vostru, al modului în care vă raportați inclusiv la planul intim al vieții voastre. Poate că veți avea tendința să fiți puțin mai posesivi, mai exagerați, mai geloși, pentru că veți fi năpădiți de emoții, iar acest lucru cumva nu vă va lăsa să căpătați o claritate prea mare asupra modului în care este necesar să acționați. Așadar, emoțiile voastre vor fi în contradicție cu felul în care veți acționa, adică voi în interiorul vostru veți simți foarte intens niște lucruri, veți dori să le faceți într-un anumit sens, însă acțiunile voastre vor fi fix în opoziție cu ceea ce simțiți voi cu adevărat. De aceea este foarte important să aduceți echilibru și să fiți sinceri, adică să vă permiteți să fiți vulnerabili. Dacă simțiți gelozie, dacă simțiți posesivitate, dacă simțiți neîncredere, nesiguranță, frustrare, orice fel de sentimente le aveți în raport cu partenerul de cuplu sau cu persoana cu care aveți intimitate, este benefic să arătați aceste lucruri, nu să acționați fix în opoziție cu aceste lucruri și să-l faceți să creadă că de fapt nu vă pasă, că nu vă interesează, da? Iar aceste lucruri vor aduce și mai multe probleme și vă vor afecta inclusiv în modul în care vă purtați, așa cum v-am zis, și în mediul social. Deci aceste lucruri sunt în strânsă legătură, așa că se cere o transformare emoțională mult mai clară. Aveți nevoie să învățați și mai bine să lăsați emoțiile să existe în viața voastră, să nu le mai asociați cu slăbiciune sau cu ceva complet negativ care să vă pună într-o lumină neplăcută. Prin urmare, fiți atenți la modul în care vă dozați aceste lucruri și la modul în care le exprimați. Finalul de lună își mută atenția pe propria persoană, pe nevoile proprii, pe modul în care vă simțiți în pielea voastră, pe felul în care percepeți ceea ce se întâmplă cu voi și cu mediul înconjurător. Poate fi din nou un moment tensionat pe final de lună pentru că vă simțiți într-un anumit fel, iar la muncă vi se cer niște lucruri pentru care poate nu vă simțiți pregătiți sau aveți senzația că nu sunteți potriviți. Poate că vin către voi anumite șanse și oportunități în planul carierei și aveți senzația că nu sunteți suficient de buni sau suficient de pregătiți pentru aceste șanse. Sau din contră, puteți avea senzația că sunteți pregătiți, dar că sunteți cumva nedreptățiți, că nu sunteți văzuți atât de bine pe cât v-ați dori sau că nu sunteți promovați așa cum v-ați dori. Deci finalul de lună vine cu noi situații tensionate din punct de vedere al modului în care vă simțiți în pielea voastră, al modului în care acționați. S-ar putea să vă lăsați copleșiți de problemele de la muncă și să vă încărcați cu toate acestea, iar apoi să le descărcați pe partenerul de cuplu. Acest lucru, bineînțeles că ar trebui să nu existe, pe cât posibil. În cazul în care vă simțiți copleșiți de ceea ce se întâmplă, încercați totuși să găsiți o cale de mijloc prin care să comunicați civilizat cu cel de lângă voi și dacă vedeți că nu reușiți să faceți față presiunii, mai bine încercați să vă dați un pas în spate, să vă luați un mic răgaz, da? Și să nu refulați pe cel de lângă voi, pentru că aveți voi niște probleme de percepție. Un final de lună destul de solicitant care vă pune în contact cu anumite frici pe care le aveți în raport cu ascensiunea voastră socioprofesională, cu modul în care vă percep cei din jurul vostru, cu reputația voastră, cu imaginea voastră publică. Deci acolo se pot duce anumite lupte interioare, lupte de putere. Atenție că puteți intra în conflict cu un șef, puteți intra în conflict cu o persoană cu putere de la locul de muncă, veți avea tendința, da, să vă duelați, să vă susțineți punctul de vedere cu orice preț, chiar dacă acesta nu este acceptat. Poate că voi în sinea voastră aveți dreptate, dar cu toate astea, dacă puterea totală nu este la voi, ar fi bine să învățați totuși să negociați sau să faceți un compromis, să mai lăsați de la voi, pentru că riscați să aveți niște probleme serioase cu superiorii voștri de la locul de muncă și acest lucru să se răsfrângă ulterior în calitatea relațiilor personale și al modului în care vă simțiți voi, da? Să vă scadă, așa cum v-am zis, încrederea în voi, stima de sine și acest lucru să vă frustreze și să aducă la pachet tot ce v-am povestit adineauri. Deci fiți cu băgare de seamă, dragilor.
Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Capricorn în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Haideți să vedem, un card a vrut deja să iasă. Haideți să vedem dacă mai există și un alt mesaj pentru voi sau ne vom opri la acela. Ok, se pare că acesta este mesajul pentru voi. Wow! Și mesajul vă vorbește despre putere. Tot ceea ce ai experimentat în viața ta te-a făcut să fii mai puternic și mai curajos. Iată, cât de frumos, da? Și cât de adevărat. Așadar, după cum bine știți, ce nu te doboară te face mai puternic. Sigur, voi mergeți pe premiza asta pentru că este în structura voastră, voi oricum aveți o putere interioară fantastică, așa că ghidați-vă mai mult după aceste lucruri și aveți mai multă încredere în forțele proprii. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!